Oameni buni, astăzi suntem aici cu bicicleta, suntem aici cu Alex. V-am promis că vin pe pantă. Aici este panta, dar cred că o să filmăm o tură pe pantă, o tură sau două. Iar rest noi o să ne ducem pe aici. Arată-le drumul pe unde am venit. Pe acolo ne-am dus, pe acolo am venit. Deci noi ne-am dus așa roată de la Alex, așa pe la niște țigani. Era să ne mânce câinii, nu așa e, Alexe? Și ne-am dus pe aici. Și după ne-am dus așa pe pantă. Și haide să începem. Hai, du-te, Alexe, că te filmez. Eu nu mă duc, bă. Hai. Uitați-l pe Alex. Aici că panta este mică, dar de fapt este foarte mare. Stați să-l așteptăm și pe Alex. Până nu vine Alex, nu facem nimic. Da, e fain pe aici. Și-au tot... Ia uzi-l, deja și vine. M-au mâncat toți în țară. Ia uite-l, deja și-au sosit. Alex, nu așa că din filmare panta ai zice că e mică, nu? Panta e mare. Dar de fapt panta e foarte mare. Pe filmare așa ai zice că e dreaptă. Dar nu. Ia uitați-vă cum e. Deci eu acum cobor pe ea. Și uitați-vă de aici cum e. De fapt. Alex, hai să ne ducem prin noroaie. Hai cu bicea, nu pe... Dacă nu vin pe jos. M-am dus. Deci, uitați-vă ce avem noi pe roți. Suntem plini de noroi. Bă, mi se duce bicicleta. Stați măi, oameni buni, eu, oleu! Păi ce este că n-am venit pe panta asta? Da. Eu cred că am venit pe ea. Ai curaj. Hai să te văd, dar dacă cazi... Da, oameni buni, suntem cu bicla. Avem 5% Alexe. Hai, o să oprim filmarea și mâine, când o să avem baterie, o să filmăm. Hai că ne mai plimbăm puțin pe aici, prin munți. Prin munții carpatici. Bicicleta mea, uitați-vă cât de greu se duce. Se vede. Eu fac pariu că cazi, Alex. Dați puțin să fac aici de regrajul. Țin camera în cealaltă mână.